Salutare, dragi prieteni! Astăzi vom face un slime. Știi? Hai să începem. Deci prima dată aveți nevoie de glicerină boraxată. Stați, mai trebuie să pun lipici. Deci lipici lichid folosiți prima dată. Puneți în casă un lipiciu. Ok. Puneți cât vreți, nu contează cantitatea. Apoi puneți puțină glicerină. Apoi puneți spuma. Așa, și apoi amestecați bine. După ce o să termin de amestecat, o să... Bun, acum am amestecat, luăm slime-ul de pe linguriță și ne jucăm cu el. Și cam asta a ieșit.